Salutare la Mesuchedu și acesta este primul episod din 1. Abia am început. Am șlag. Că filmez. Pun sigur că te băteam, fraierii, dacă n-aveam lag. Shit. A, dar nici cu arcul nu știi să dai. Ce hacker! Uite, mă, că l-am bătut. Unde? Unde? Unde zici că e? Uite, Maica Domnului, zici că am hack. A, nu eu. Oh my fucking god. Mor. Hai, omoară-mă. Așa. Trebuia să-mi iau un din ăsta de PvP. Dar de ce eu iau foc mereu? Nu spune că spune că cu tine, haide cu tine. Măcar aici la apă și în lavă. Am trecut pe lângă el. Uite hackerul! Stai să zic pe românești. Da, mă aduc eu. Mi s-a deschis cumva aia? Nu. Unde-i? Bă, stau, jegule. Jegule. Hacker handicapat. Tot a plecat acum, nu? Da, a fost cam scurt episodul ăsta.